ai și el avea laser cu aia, avea laser pe tank, tu realizezi că efectiv laser putea să taie prin fața pământului dacă vrea Ceaușescu. Da, da, da. Bun, deci acum că am încheiat acest subiect, crezi că uh, OZN-urile de pe la ieșirea Buzescului, crezi că au vreo legătură cu Călin Georgescu? Da, da. Adică, Elaborați. după cum ai mai văzut și prin România, Buzescu, ce este Buzescu? De la Buzescu pleacă toate rachetele, ai văzut? De la Buzescu au cele mai au cea mai mare tehnologie în funcție de rachete și astronauți, medici și avocați. Mai ales pe strada principală, sub acele turnuri cu arhitectură japoneză, ai văzut că au spinii ăia deasupra? Da, Și da. la persoanele și la inginerii și la doctorii care stau pe acolo li se spune Baro-san, știi? San Da. de japonezul străvechi. Nava care se află acum pe Politehnică e luată din Buzescu, e construită. Dacă te duci la cantina acolo și te urci cu scara, o să vezi că scrie acolo Made in Buzescu by Fane Patent Da, da, Pro. am văzut și filmarea în care a decolat din Buzescu, din aeroportul de OZN-uri. Este ceva foarte clasificat, dar eu am acces la asta. Dar ce părere ai că acum au ascuns aeroportul? Uh, L-au făcut subteran. da, este destul de concerning, să zic, dar eu De cred ce? că, nu, adică concerning pentru că l-au ascuns pentru un motiv, adică celelalte state probabil au aflat de el și voiau să-l ia, dar ei au gândit-o și l-au ascuns, așa că e ok, dar în același timp e concerning, pentru că, na, alte state știu de tehnologia din Buzescu. Înțeleg. Dar știi de fostul izvor de apă glaciară de la Fântânele? Când te Da, duci da, înspre da, da, Nicea? da. Ai văzut că nu au vrut să-l mai repare? Da, am văzut. Și că erau niște nanoroboți făcuți de ruși în acel glaciar și de-aia n-au... Da, da, cum îi zice, mina subterană încă n-a fost complet descoperită, știi, nu? Da, știu, mai au... adică se zice ceva despre platinumul nuclear, care încă n-a fost descoperit, dar se A, speculează. da, e plină mina de la Fântânele cu Platinum. platinum glaciar, Da, știi? da, Iar o altă comună de asta, Peretu, dacă știi. da, da. Peretu chiar a avut o masă industrială de asta extrem de mare, adică, nu știu cum să zic, adică la ei s-a inventat chimia asta nanobiologică, știi? Mhm. Ah, da, da. A fost inventată de către Brâncuși, parcă. Brâncuș și dacă ai mai văzut, pe lângă Brâncuș, că Brâncuș toată lumea știe că era din Peretu, Bă, stai,